60 de persoane sunt vizate de ancheta care a scos la iveală o imensă caracatiță pusă pe făcut bani din operațiuni fictive de reciclare a deșeurilor. Schema de fraudare a funcționat din 2021 până la finele lui 2025, potrivit anchetatorilor, iar câștigul ilegal se apropie de 50 de milioane de euro. Reprezentanții a 27 de societăți comerciale ar fi creat și operaționalizat circuite fictive de înregistrare a unor operațiuni comerciale privind colectarea deșeurilor. În fapt, aceștia ar fi raportat către organizațiile de transfer de responsabilitate cantități de deșeuri semnificativ mai mari decât cele reale, iar aceste date ar fi fost acceptate în scopul îndeplinirii obligațiilor anuale față de producători și al obținerii unor sume de bani în mod fraudulos. Documentele false atestau că obiectivele anuale asumate în privința reciclării erau îndeplinite de societățile aflate acum în atenția polițiștilor. Comisarii Gărzii de Mediu spun că legislația are lacune, care lasă loc pentru astfel de afaceri murdare. Ca România să nu fie un Eldorado al acestui tip de activități, ar trebui adaptată legislația la provocările momentului. Astăzi nu există obligații, nu există condiții practice pe care un operator trebuie să le îndeplinească pentru a obține autorizația de mediu. Un operator este autorizat să corecteze, să stocheze temporar 10.000 de tone de deșeuri, dar nu deține o instalație pentru a le procesa. Digitalizarea și implicit crearea unei baze de date comune la care să aibă acces mai multe instituții ale statului ar putea fi o soluție pentru reducerea fenomenului de fraudare în domeniul reciclării, sunt de părere experții în politici de mediu. Multe din aceste firme sunt firme paravan și atunci ai nevoie și de un cazier de mediu în care cei care fac infracțiuni sau contravenții să fie în acel cazier. Ar pune foarte mare lumină în partenerii pe care îi ai, tu ca și o companie cu care vrei să lucrezi cu o altă companie, ori acest cazier încă nu funcționează, nu s-au pus bazele lui și discutăm de el de mai bine de 5 ani de zile. Acuzațiile în dosarul cercetat de polițiștii din capitală sunt de înșelăciune cu consecințe deosebit de grave în formă continuată, fals în înscrisuri sub semnătură privată și spălarea banilor.